Salutare, samperilor! Sunt de Frontband și astăzi ne jucăm Samp, puternic dezvoltat alături de Endiz. Salut, salut! Mane, facem tracker. Facem tracker, capă vremuri. Hai, capă vremuri, tata. Hai, da. Înainte de GTA 6. Da, frate. Jucăm Samp înainte de GTA 6. Cu care meu, care tău? Dar chiar, bă, stai, ăsta e a meu, uite-l aici. Stai că le avem la fel. Bun. Gata, mergem? Mergem. Hai, frățelul meu, haide să băgăm tracker ca pe vremuri. Raider l-a demis pe Albert, îmbănuit din facțiunea Hitman, agenție rank 2. E prins pe filmare, gata. Bă, Oh! au, regele, Peter Albert. Da. Da. Ne bagă și nouă pilă acolo, bă. Da, vezi să nu. Vezi să nu, frate. Bun, hai, că eu mă iau după tine. N-ai ăsta, n-ai find-ul? Ba da, dar hai că merg în spate. Ce bă, ca lider l-a făcut mă, eu acum văd. Lider, da. What the fuck? What? Mamă, pe tu gândești acum ce o să mă cam ardă el pe mine. N-are treabă de chestia asta. Bine. Am așa poți să țin contract. Da, corect. Stai să pe filmare, băi, să auzi nimic. Da, stai. Nu știu, dacă mă duc bine, mă duc. Pe trackerul e gen... Ba, merge bine. Nu știu dacă cum e pe... Pe... Da. Da, nu cred că... Nu cred că e caz, bă. Nu e cazul, e relevant. Bă, e aici, unde sunt eu? E aici? Da, vină încoace după mine. Bă, nu cred că e aici, mă. Ba da, vină încoace. E asemănător, vină încoace. E aici, e aproape. Înseamnă că e capă... Nu, e diferit, dar tot în zona asta e. Vină numai pe șoseaua. În spate. Te-am văzut. Bă, dar merge bine suburile astea, bă. Până înainte de copac. Bă, să știi că merge bine, bă, că sunt destul de stabile. Vedem acum cum merge trackerul ăsta puternic. Da. Sunt curios cu jobul cum e, adică nu l-am făcut, dar ca pe vremuri, dat. Ca pe vremuri. Dacă cineva s-a în 2025, haide. Uite aici, eu aici bag rabla mea. Opa. Atât. Cosmin, dacă vezi video ăsta, îmi dai banii pe curse, băiatule. Da, pe cum? Trebuie să ne plătească, bă, că-i... După ce face și promovare la job, e pui mei. Da. L-am luat, gata. Bun, și ai dat work? Unde e? Work-ul e aici, în parcarea asta. Da, uite-l. Ce cursul luăm? Poți să dai work? Poți să dau numai, trebuie să te dai tu de acolo. Ba nu, că... Care luăm? Ai tu să știu. Stai așa, luăm explosiv pe ăla, legal 2 Hai, exploziv, hai. Explosiv, nu. Mergi. Skill 2. Hai primul, cloth. Plot. Ia, o mers. Mi-e pare că nu ți-o dă remorca. De ce nu-ți dă remorca? Mi-o dat, dar uite aici, e gata. Gata. Hai, mergem. Bă, dar stai, ia să vedem. Test. Tracker, merge, este chat anume. 20. Probă. Probă de microfon. Da. Las pe tine în primul că... Păi nu știu dacă merg bine, dar... Na. Da, din cauza la punctele de pe hartă nu prea se vede. Da, asta că ne încurcă. Că s-ar scoate tare punctele, mult. dacă s-ar scoate eventul ăsta cu Easter-ul, ar fi al nivel. Aha, super. Doamne, pui. Aha. Ideea e că te încurcă tare mult. Checkpoint-urile astea cu Easter-ul. Asta dacă s-ar scoate. Și nici mapa pământ nu merge la dată unde e punctul ăla. Nu-ți arată? Nu, că cum apăs mi-apare ceva. In Los Santos. Stai așa, noi suntem aici, ok. Acolo de PNS-ul ăla în Los Santos, Da, aproximativ. Da, acolo. Mamă, da, din câte știu, trackerurile astea se deblochează și pe bază de skill.
Nu știu, nu De știu. exemplu, dacă ai skill maxim, ai trackerul ăla, Rod Train ăla, ce fuge mai tare. Asta e la skill 1. Vezi că ia apasă click o dată. Hai, na. Ai uitat că noi Hack. avem... Stai, hack. Da, da, Hack, da. băieți. Avem Mă nostru hack cu infinit. Mă vom hack cu păsam. Noul hack, eh? Nu, dacă avem pile la tine, avem voi cu hack pe serio, băieți. Dacă vreți voi pile, tactați-ne. Adevărat. Nu, să luăm bani împreună. Îți dai seama. Dar vezi? E fain că, uite, se consumă un pic și după aia iar poți să-l pornești, gen, e infinit. Bine, asta la toate mașinile merge cu infinitul ăsta. Testat. Deja, nu la toate. Ce da, mie merge. Bă, nu știu. Nu merge. Bine, doar la mașini merge, că la motociclete și altele nu merge. E clară treaba. Era mișto să meargă. Ha? Era mișto să meargă, era mișto. Pe motoare și pe avioane? Iu, Aha, mai ales pe avion. clar. O, ce vine al meu din spate. Bă, E vorbești, mă. chiar mi-era dor de tracker. N-am mai făcut de mult. Înainte de GTA 6. Da. Să am înainte de GTA 6. Nou titlul, băieți. Like și subscribe. Bă, dar unde-i? M-am dus bine? Du-te, că mai e încă de Ah. dus. Ba, e bine, e bine, e bine. Nu, dar mă încurcă chestiile astea de la easter egg-ul ăsta. Asta e problema. Da. Așa că dacă se uită la din plus 10, scoateți voi eventul ăsta mâncavaș. Bă, adevărat. Paștile au trecut. Oho, Mai. oho, de mult. Olo. S-a dus. De mult. Hai că am luat eu greșit. Asta e bine. Waze-ul de vină. Waze, am făcut update la Waze. Bă, n-am luat-o greșit, că te văd în spatele meu. M-am luat eu, dar înapoi și de aia. Ce să faci, frate? Ai ști dincolo, cam dincolo. Da. Că mereu erai înaintea mea, mă băgam ești. Da, bă. Era camionul mai plin, cred că de aia. Oare? Nu zic că merge pe acolo. Păi cum să nu meargă, frate? Waze-ul, nu te duce Waze-ul. Pe mine mă pune să colegi toată mapa. Opa. L-am luat. Bă, sincer, nu prea dă cine știe ce când vine vorba de clanuri. Nu. 55. Eu am skin Diamond și cred că de aia de 55. E ciudat. Vrei să încercăm alt job? Hai să vedem și alt job. Hai să mai La încercăm și bonus, la bobus. Hai să vedem, frate, ce jobs. Bă, asta e fain pe serverul ăsta, că are destule ce face. joburi. Ai ce face, Ai da. ce face, da? Nu te plictisești, și sisteme și tot ce vrei. Fisher. Hai că aduc eu mașină. Băi, special job, bă, la Fisher acum. În Ceea ce vrei fine, să facem fish? nu știu, frate. Fish-ul știm, l-am mai făcut noi. Fish-ul Bă, știu de farmer, încercăm farmer să vedem. Farmerul e ca pe... Ah, N-are rost. nu. Păi și car J-ul ăla? Carge cu transformă mașini. Și până găsești mașini pe drum, Păi, Ia. bun, ok. Pizza boy, nu, curier. Hai să încercăm curierul. să faci curier. Hai. Curier. Hai să vedem, trebuie să dau și o la tine. Urcați pe mașină, domnul Frodman, a venit taxiul. Hai, frățioară meu. Mai știi pe băiatul ăsta care scrie pe chat acum? Da. Mister Polițai. Ministrul Polițaian, Ia. regele. Regele stâlpurilor, da. Bă. Dacă mergem, să mergem la mama dracu ca idee. Bă, nu-i chiar la... Lângă HQ FBI, dacă nu mă înșel. Cam acolo, da. Totul. Ia. Regele, mă. Regele. Știți la clip? Și scuze la mașina asta.
Ce bă, asta e bijuterie pe 4 roți, frate. Ce vorbești? Ca idee, astea sunt mașini custom. Nu este în dealership. Bine, sunt mai mult de casă. Dacă le spawnezi, cât o să fie lag. Dă-i un spawn la toate. Dă-i, frate, un spawn la toate bijuteriile tale. Ia uite-le toate. Averea de pe server, băieți. Avere. Ia uitați, fraților. Una și una. Dar și cu ăla fac două. Uite aici și bijuterii. Infuri custom. Care-i V6-le? Asta roșu. Asta roșu. Asta roșu ce l-ai tu, nu? Da. Asta de lângă mine, de la mine asta e în stânga. Și ăla albastru cu frunzele care l-ai? V3, V4? Asta e V3 parcă. V3. Sau V2. Sunt cele mai frumoase mașini. Și numai infurile, că toate mașinile care sunt făcute cu custom Toate sunt speciale în felul lor. Da, da. Toate Oricum, se cunoaște regii cinei. legile. Regele, frate. Los Santos. Iaman. O bocla. Că nu e, mă, tot sunt regii, mă, toți sunt pe regi. Da. Deci, Oh, ID18, s-o pus și duti. o, domnul lider SPD, Domnul lider, vă da. pupăm, are. N-am nimic cu el, dar-l pup. Oricum, Nici eu, e regele. regele și Regele, el, mă. da. Faceți Faceți și copile. voi Bă. Ia. Stai la montaj, băieți. Aici, stai la montaj, băieți. Faceți și voi un evenet sau un event? Evenet, tată. Venet. Evenet. Așa că băieți, dacă vreți Venet, intrați pe server. Dacă vreți Venet, Ia, man. ia să vedem cum e. Așa, bun. Te mai încolo dacă... Un pic mai încolo Mi-am dacă... dat work, dar stai că nu știu ce trebuie să fac. Aha. Uite acolo în spate să încarci. Da, acum am văzut. Bă, dar îmi place rablele astea, sunt faine, numai că na. Asta e boxer sau cum se numește. Boxerul, da. Sau box file, box, nu Nu știu. mai știu. Box oricum. Sunt faine, numai că na, sunt foarte încet, așa, nu știu. Bă, Așa că cred că drumurile noastre se spărțesc aici. bă. Eu mă duc, cred că am în altă parte. Da, am în altă parte. Eu am o lăsă aici, frate. Am pe plajă. Mamă, dar greu. Dai cu spustul. I-am dat acum. Așa dacă nu-i dai cu nosul, Nu urcă nicio șansă. nu. Din cauza la colete. Sunt coletele prea grele. Coletele prea grele, plicurile. Dar cu nosul, bă, Da. nu urcă, îl împinge. Urcă. Wow. Sunt curios cât faci pe o tură, gen, știi, la... un Bine, asta checkpoint. depinde și de skill-ul de problemă. Da, contează și skill-ul. Dacă nu le băgăm la fiș repede, cum fiș puternic. Da, ăla e cel mai de blană. Bine, acolo am făcut și mult de acolo de aia. Da, frate. Păi mai am un pic și o să fac skill 6, parcă, dacă nu mă înșel. Oh, Da, skill 6. Hai să iau pachetelul. Păi de asta nu sunt colete mari, bă, uita mai cutia. de-aia asta nu urca. Păi tot da puțin, mă. 39 de K. Bunii, bă, față de trac. Nu merge, bă. Merge, cum să nu meargă. Bine, și cred că mi se pare că la sfârșit punem să merg înapoi să iei colete sau ce. Când se gata coletele de mașină. Curios câte colete pot să dai. Ăsta are curios. Bine, cred că depinde și de skill, cred. Nu știu cum e aici sistemul. Vai, că... Bă, ca și stabilitate pe server și staff și astea, jos pălăria. O spălăria, o conducere. Bă, părerea mea strictă, sincer, eu, toți avem dreptul să ne dăm cu părerea. Ca staff, chiar jos pălăria și bravo lor. Cât și ca server și economie, joburi, etc, sisteme și ce mai conține el, eu zic că e destul de bine pus la punct. Playerii sunt puțini, măcar ai cu cine juca, interacționa. Ai. Bine. Ai. Ca pe alte servere, unul te înjură, unul te scuipă, aici nu e cazul. Aici e altfel de mentalitate degeaba. Ai dus două colete? Da, e al doilea. Că nici pe primul l-am dus. Așa...
2 din 20 de colete. Bun, și acum trebuie să mă întorc cumva? Sau mai am de cărat colete? A, nu, mai am de cărat. Asta la al treilea deja. Ca Dubai mare, eu. Da. E că am pus și eu. Deci, A, bă, 71 ca, bravo! da, am zis din cauza la skin. Da. Păi, ți-am zis, când am zis, hai să încerc.